Lasă că-ți prind părul imediat. Câte minute sunt? Nu știu. Scrie undeva. Nu, că acum am oprit și de când s-a așezat pe minge am pus din nou. Așa e bine, dacă faci mai multe frumusețe. Gol! Au! Au! Trebuia să stai cu mânuțile în față, să o prinzi. Au! Așa, așa. Dar nu-i dai prea sus. Păi, dar special am dat-o ca să vină în spatele ei. Accident. Hai! Gol! Hai că tot tine vine. Bravo. Uite!